Bună și bine am găsit la primul episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Minecraft. Ăsta e primul episod de pe canalul acesta cu Minecraft. Începem o serie nouă și să începem, adică să luăm și noi niște lemn, niște... Astăzi poate vom găsi ceva sat sau măcar iron să găsim, să ne facem și noi unelte de iron. Na, ce să zic, vreau să fac YouTube așa, să poate vreți și voi acolo să vedeți mai multe episoade. Dacă vreți să vedeți mai multe episoade, puteți să mă susțineți prin un like sau să vă și vă abonați. Luăm niște lemn, după aia facem crafting table-uri, așa, bețe, facem unelte și plecăm să căutăm un sat sau iron. Să ne facem unelte. Așa. Facem niște plancuri. Așa. Bețe, facem 8. Facem un crafting table. Și ne facem un pickaxe. Voi lua crafting table cu mine pentru că să nu vin aici de fiecare dată când o să-mi trebuiască să craftez. Da, am sărit. N-am observat că acolo pe jos. Vom omorâ oaia asta pentru că trebuie să ne facem și noi un pat și avem nevoie și de mâncare. Omorâm pickaxe-ul că deocamdată nu avem ce să omorâm altceva. Sperăm să găsim și noi pe aici ceva cave. Din păcate nu este niciun cave. Nu voi sparge piatră multă cu pickaxe-ul de lemn pentru că e plictisitor și nu vreau să-l plictisesc. Vreau să-mi fac doar uneltele de piatră și să fac un furnace sau ceva de genul și să îmbrăjesc cărnița asta. Am văzut acolo sus că este și un pic de coal, dacă am văzut eu bine. Am luat piatră și acum să facem uneltele. Așa, facem și noi aici un pic de ordine, să zicem. Așa, așa, mai trebuie niște bețe. M-am mai făcut niște bețe și ne-am făcut uneltele de piatră. Am uitat să-mi fac furnace, dar îmi fac eu după ce mi-au. Iau niște bețe, mă urc acolo. Și na. V-am zis eu că am văzut aici sus niște coal, că na. Zic, na. Doar 2 coal, nu cred. Da, doar 2 bucăți de coal. Mai este acolo sus, poate luăm și pe ăla. Dar deocamdată ne facem. Uite, este și aici pe jos. Nu mai ne urcăm sus, că nu are sens. Punem așa, trească cărnița și ne ducem să omorâm porcul ăla. Am luat și noi o bucată de carne. Hai să strângem și noi niște ouă, că o să ne trebuiască. Revin eu după ce strâng mai mult ouă. Am revenit și eu, am strâns și eu un pic de coal, dacă tot am găsit, de ce să nu strâng? Am mâncat și eu un pic și omorâm ceva cu văcuța asta, să luăm și noi niște carne, punem la prăjit. Da, vin notificări, nu le băgați în seamă că... Mai căutăm și noi poate găsim niște iron, cine știe. Cât se prăjește cărnița, găsim și noi niște iron. Am strâns și pe un Hello. Ăsta aici după villageri, zombie. Nu știu să zic, nu prea am chef să mă bat acum la început de serie. Da, cred că s-a prăjit cărnița și... Da. Luăm cărnița și ne ducem să căutăm un sat în continuare.
Scuzați că am emoții, dar n-am mai postat de mult pe YouTube și nu prea mai sunt obișnuit să vorbesc așa mult. Apropo, să și mie dacă vă place skin-ul meu, e foarte frumos, sincer. L-am găsit și eu acolo gratis și l-am luat. Așa, și era să picăm iar, dar nu mai contează. Am picat oricum, dar n-ai ce să faci. Așa. Nu văd nimic ca în apropiere. Văd acolo nu-mi vine în cap. Acum am un lapsus, cum se zice la pădurea aia, dar v-ați prins voi. Avem aici un emerald, dar n-avem cu ce să luăm. Da, asta cred că o să fie o noapte grea, pentru că n-avem absolut nici. Avem doar o bucată de lână și nu putem să ne facem patul. Trebuiască să căutăm o iție până se spawnează zombi și toate. Poate găsim, cine știe. Încă un emerald, de ce nu? Fix. Nu, este din ăla cu trident. Am avut niște uițe. Opa. Așa. Bine, avem pat, doar că n-avem. Trebuie să găsim niște floricele să facem pat de aceeași culoare, gen lâna. Scheletele trebuie să facem, că na. Trebuie să facem repede. Așa. Și acum trebuie să facem lâna. Roz, trebuie să facem. Așa. Crafting table-ul repede. Așa. Nu. M-am pierdut ca să crafting table. Dar fugim oricum. Că avem lână, avem de toate. Trebuiască să ne facem un crafting table. Punem repede aici, să facem un pat. Așa. Și ne culcăm. Nu. Sunt mobi prin apropiere și nu putem să dormim. Dormim și noi repede și să nu ne moare ăștia. Că n-ar fi ceva, n-ar fi șmecher să mor așa din prima. Ouleu, creeper. M-a speriat. Patul roz, nu știu ce zic, dar lăsăm așa, n-avem de ce să ne... Adică... Am făcut și un achievement, de ce nu? Era să picăm în apă. Din păcate nu vedem nimica, niciun stat, nimica. Niciun cave cu iron. Ce asta nu e cave. Asta are apă. Ce noroc avem și noi aici. Poate aici este iron. Nu este iron. Căutăm iron sau sat sau nu contează ce găsim, să găsim și noi ceva, să nu fie pe episodul ăsta chiar așa de plictisitor. Adică oricum e plictisitor, că ați văzut cum mă plimb pe harta asta. Tot videoclip, așa că dați voi acolo un like dacă vă place episodul și
Căutăm, că nu putem să facem altceva. Avem și acolo și albine. Și tot aude văzuitul ăsta de albine. Da, cred că nu m-am gândit la aia. Nu te cred, cred că o să trebuia să luăm barca. Dacă... A, ba nu, trebuie să plecăm așa, să mergem încolo, poate găsim un sat, avem șanse mai multe. Nu mai găsim niciun sat, că... Opa, oițe multe. Bam. One hit. Și, na, facem și noi mâncare, că nu avem ce face. Trebuie să facem rost de mâncare. Așa. Stai. Să mă duc, să nu mă duc. Mă duc, că poate găsesc iron. Acum mi-am dat seama. Poate găsesc și eu iron să fac ceva. Măcar pickaxe-ul de iron să mi-l fac, că... Nașpa, că am găsit acolo 2 bucăți de emerald, dar... N-aveam cu ce să le iau. Adică nu prea mă ajutau mult bucățile alea, dar erau și ele acolo ceva. Avem 5 bucăți de lână. O să le țin, că na, nu se știe niciodată când o să trebuiască. Să omorâm și aici asta, așa. Văcuța o lăsăm în pace, că nu avem nevoie. Avem mâncare destul. Așa, am luat și noi. Cred că nu găsim iron aici. Nu am nimic pe aici. M-am băgat și eu prin toate astea, cave-urile vieții. Mi-a luat și damage, nu mai. Bro, sunt aici o grămadă de cave-uri, da. Adică nu cave-uri, dar trebuie să fie și aici ceva, zic și eu, iron. Măcar o bucată de iron, 3 bucăți să fac și eu un pickaxe acolo. Facem câteva torți să vedem și noi pe aici. Nu mă întrebați de ce am pus luna aia acolo, că am pișală. Mai facem torțe, că de ce nu? Nu e aici nimic. O l-am destul. Da, în felul ăsta nu-i nimic. Nu găsim, bă, nimic, nu găsim iron, nici sand, nici nimic, nu găsim. Nu prea le-am eu pe noroc episodul ăsta. Poate episodul următor o să găsim și noi sat sau ceva. Da, nu e nimic pe aici. Trebuie să găsim și noi ceva, pentru că ne plictisim aici. Da, nu știu, nu mă întrebați, am picat în cave, mini cave. Asta căutam, măcar portal din asta, ruină. Dacă găsim și noi acolo ceva. Și acum nici ăla de să zic, de blocul de gol nu pot să-l iau pentru că n-am pickaxe de iron. Opa, avem armură. Nu prea e bună armura, de... Da, e ok.
Da, las. Ba da, facem o bucată de iron, așa. Și am luat, așa. Ne îmbrăcăm un pic. Toate au protection, adică suntem bazați așa de început. Da, nu știu ce are, că am foarte multe frame drop-uri. Că aproape, uitați, doar frame drop-uri. Bam. Cred că o să trebuia să punem și noi la prăjit cărnița aia și da. Încă n-am găsit nimic iron sau ceva de genul, că n-aveam noroc, nu am noroc, n-am noroc nici să... Cred că avem 5.000 lână. 5.000 de bucăți de lână. Da. Cred că nu găsim nimic. Dacă nu găsim nimic după munții ăștia, ăsta a fost episodul și n-am găsit nimica. Omorâm uita asta și bă, fraților, cam ăsta a fost episodul. Mi-a plăcut să mă introduc vouă, gen, adică să poate vreți și voi acolo să mă susțineți cu un like, cu din alea, cu toate alea, cu abonați-vă și voi să facem și noi 50 de subscriberi, să facem și noi live. Să jucăm diferite jocuri, ce jocuri vreți, jucăm cu voi, ce joc eu cu voi, jucăm împreună toată lumea. Nu uitați să mă susțineți și voi acolo, că este primul episod al meu și ne auzim data viitoare la episodul următor de Minecraft. Ciao, bă!